Servus, prieteni, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a podcastului 100% U, singurul podcast, după cum bine se știe deja, dedicat în exclusivitate echipelor care evoluează cu U pe piept, sau, să spunem, aproape în exclusivitate, pentru că azi vom face o mică excepție pe finalul discuției noastre, împreună cu Vasile Racovițan. Salut, Vasile! Salut, Alin! Salut, prieteni! Ne-am propus să vorbim astăzi despre ultimele evenimente din tabăra echipei de fotbal a Universității Cluj. Dacă ultimele două episoade ale podcastului nostru au fost dedicate pe bună dreptate basketului și câștigării titlului de către UBT, eveniment asupra căruia vom reveni în această vară cu câteva surprize, ne-am gândit că ar fi foarte indicat să aruncăm o privire în tabăra fotbaliștilor lui Eric Linkar, care în ultima perioadă au avut un program destul de încărcat, respectiv s-au reunit în urmă cu mai bine de 2 săptămâni. Au și efectuat deja un meci de pregătire contra unei echipe de juniori Under 19 a clubului și, foarte important, până la ora înregistrării acestui podcast, miercuri după masă, au și anunțat 11 transferuri pe site-ul oficial, jucători veniți din toate părțile și din toate colțurile țării, nume interesante despre care vom discuta astăzi. Așa, Vasile, cum ți se pare campania de transferuri de până acum a Universității Cluj? Deocamdată numeroasă. Mai mult e greu de spus înainte de a vedea pe jucători cum se integrează în colectivul universității. Vorbim despre 12 jucători noi, veniți din afară, cărora li se adaugă juniorii promovați în primul lot. Deci, practic, așa cum spuneam noi în urmă cu o lună, undeva la 15 jucători noi care trebuie integrați în lot. Nu cred că va fi ușor pentru Eric Linkar, deși, până la urmă, dacă ne uităm de unde vin acești jucători și ce trecut au, majoritatea au colaborat cu Eric Linkar. Ceea ce cred că va face această tranziție spre integrarea la Universitatea Cluj mai ușoară. Cât despre valoarea jucătorilor, la prima vedere nu arată rău deloc. Până la urmă s-a întâmplat exact ceea ce speram amândoi, să vină jucători care, pe de o parte, au experiență în Liga a doua și, pe de altă parte, jucători care au oarecare experiență la echipele din Liga 1 și în continuare mai au ambiția de a demonstra că părăsirea acelor echipe a fost, să zicem, doar un accident temporar și că la o nouă echipă vor reuși să-și dovedească valoarea și să promoveze. Aș mai insista pe încă un aspect. Pe lângă acești noi jucători, până la urmă, cel mai important transfer al universității, mie mi se pare în continuare revenirea lui Ribeiro sau confirmarea că el va rămâne la Universitatea. Da, să știi că pe mine mă bucura foarte mult anunțul prelungirii contractului lui Sergio Ribeiro. Chiar auzisem datele statistice și măsurătorile oficiale din stat din campionatul precedent, din play-off precedent, din finalul sezonului regulat precedent, mai exact, și Sergio Ribeiro avea cele mai bune cifre ale universității. Un jucător tânăr care a avut un final de sezon foarte bun și care chiar cred că va fi un plus pentru Cluj în sezonul care urmează. Rămâne de văzut cum se va integra practic în planurile de joc ale lui Eric Linkar. Cu siguranță vom vedea o abordare diferită față de ce am văzut până acum la Costel Enache, ceea ce e normal, fiecare antrenor vine cu propria strategie. Dar altceva vreau să spun apropo de completarea la ceea ce ai afirmat legat de jucătorii nou veniți. Mie mi se pare că majoritatea dintre ei face un pas în față în momentul în care vine la Cluj. Ei, în momentul acesta, au evoluat mulți dintre ei la echipe din Liga a doua, câteva echipe de Liga 1, dar nu echipe cu mare nume, exceptând jucătorii care vin de la FCU Craiova. Și, să zicem, Voine a avut o experiență la UTA, dar așa, temporară. Însă, pentru toți, mi se pare că Universitatea Cluj este un brand mare care vine să le facă CV-ul să atârne destul de bine și cred că va fi și asta o motivație foarte mare pentru ei.
Și mi se pare o abordare corectă, pentru că în momentul în care vrei să promovezi, mi se pare că te ajută foarte mult jucătorii aceștia care au foame de rezultate. Poate uneori mai mult decât jucători precum Strigea Lukins sau, nu știu, poate chiar și Gabi Tamaș, dacă vrei, care îți vin cu un CV imens în spate, cu selecții la echipa națională, cu echipe importante de afară în CV, mai ales cazul lui Tamaș, dar care în momentul în care vin la Liga a doua și au de-a face cu terenuri, cu vestiare, cu un meci cu Recea, parcă nu se mai pun osul la fel de tare. Și asta am observat tot de-a lungul anilor. Am dat un exemplu de sezonul trecut, dar am observat tot de-a lungul anilor la universitatea, că atunci când au venit jucători care chiar au simțit că fac un pas în față prin transferul lor pe Cluj Arena, echipa a jucat bine. Și măcar din punctul acesta de vedere, cred că lucrurile se aranjează. Fără discuție, asta e extrem de important. Spunea și Eric Linkar într-un episod anterior al podcastului nostru că își dorește exact acest tip de jucători. Jucători care vin cu ambiția de a demonstra că au ajuns la un club mare, au ajuns într-un oraș important și, cum spui și tu, se potrivește această descriere se potrivește multora dintre jucători, ceea ce și mie îmi place, mă bucur că e așa. Chiar și jucătorii care vin de la echipe mai cu nume, hai să spunem așa, până la urmă Costinel Gugu a fost capitanul Craiovei, echipă care a promovat. Nu cred că e un pas în spate nici măcar pentru el. Până la urmă el, împreună cu echipa la care a evoluat, a demonstrat că poate să facă performanță. Adrian Mutu, nou antrenor al Craiovei, probabil are alte planuri și a renunțat la el, ceea ce nu poate decât să ne bucure pe noi că am avut ocazia să transferăm un jucător de la o echipă de top și cred că asta va fi un plus, inclusiv în cazul lui, va dovedi încă o dată, cel puțin așa îmi doresc eu, că a fost o greșeală abandonarea lui de către Craiova și că acum cu Universitatea poate să facă din nou acel pas spre prima ligă pe care până la urmă toată lumea l-așteaptă și care știm cu toții din declarațiile lui Gabi Giurgiu, ale lui Eric Linkar, până la urmă a tuturor din jurul universității, este singurul obiectiv care contează în sezonul care va începe nu peste multă vreme. Da, și tot la capitolul transferuri, de data asta financiare, trebuie să remarcăm alocarea făcută de primărie, care este practic principalul finanțator al clubului. Primăria și Consiliul Local vor aloca 3 milioane de lei către Universitatea Cluj. Este cea mai mare sumă pe care municipalitatea o alocă către sport, către cluburile solicitante. Practic, prin această infuzie de capital, Universitatea va rezolva o parte din problema finanțării. Aici vine eterna mea problemă și întrebare legată de finanțare. Sunt curios în ce măsură s-au reușit prelungirea contractului cu sponsorii care au fost până acum sau dacă au venit și alți sponsori, pentru că la ce campionat se anunță va fi din nou un campionat lung cu un sezon regulat și apoi un play-off în tur-retur. Multe echipe care își anunță măcar declarativ intenția de a promova. Cred că partea aceasta, stabilitatea financiară, în primul rând, va fi foarte, foarte importantă pentru a decide câștigătorul acestei lupte de promovare, pentru promovare. Adică cred că echipa care va avea mai multă liniște din punct de vedere financiar va fi cea care va merge foarte bine în acest campionat. Aici Universitatea poate să aibă, de exemplu, un avantaj față de echipe precum Poliaș sau Astra sau FC Hermannstadt, retrogradate din prima ligă și care, după cum bine se știe, se bazau foarte mult pe banii din drepturi TV și care au și acumulat niște datorii în sezoanele care au trecut. Așa că cred că ceea acesta ar putea să fie un atu foarte important pentru Universitatea, asigurarea unei liniști financiare care să-l ajute pe Eric Linkar să gestioneze foarte bine vestiarul și din punctul ăsta de vedere. Evident, partea financiară e extrem de importantă și eu aștept încă din partea conducerii acea transparență promisă, inclusiv în ceea ce privește aspectul susținerii financiare a echipei. Deocamdată știm despre banii de la primărie, după cum spuneai, nu știm prea multe despre sponsor, rămâne să vedem.
Lăsând la o parte toate astea, eu zic să revenim la punctul de pornire și anume la jucătorii care au venit la universitate. Hai să vedem puțin ce găuri și-a acoperit universitatea prin aducerea celor până acum 12 noi jucători. Bine, 12 cu portarul în probe, da. Exact, care este încă în probe. Deci, hai să începem din poartă. Până la urmă, avem un portar nou în probe și nu-l mai avem pe titularul de anul trecut. Și nici pe rezerva sa, Anca Trip. Cred că asta este, la ora actuală, postul cel mai slab acoperit la Universitatea. Da, e evident. Există, practic, cel puțin la prima săptămână de pregătire a venit Andrei Gorcea, care a fost în lotul primei echipe în ultimele 2 sezoane, un portar tânăr, cu puțină experiență. Apoi Alexandru Bledea, un jucător de la Centru de Copii și Juniori, și acest Alex Achiriloae, care a jucat ultimul sezon, a jucat la Rapid, a și debutat pentru Rapid la 18 ani, a fost un debut foarte tânăr pentru portarul acesta. Sunt fer convins că urmează să vină un portar cu experiență, pentru că până acum a demonstrat că postul acesta este foarte important la Universitatea. Vlad Muțiu a fost unul dintre oamenii buni pentru Cluj în sezonul care a trecut. Sau s-ar putea să avem o surpriză și să joace și Universitatea cu Under 19, cu un jucător Under 19 în poartă, cum au procedat foarte multe echipe în sezonul care a trecut. Însă eu totuși înclin să cred că se va miza pe venirea unui portar cu experiență și probabil că vom afla lucrul acesta în perioada următoare. Așa cred și eu, mi se pare puțin cam mare riscul. Trecând la fundaș, Vasile, cum se pare? Deocamdată sunt practic 4 noi fundași, o întreagă linie de fund nouă. Mitrea, fundaș stânga, Gugu și Ispas, fundaș centrali, Gâț, fundaș dreapta. Dacă toți 4 vor juca, acum rămâne de văzut ce sistem de joc va prefera Eric Linkar în campionat. E departamentul în care s-a făcut cel mai mult din punct de vedere al nou-veniților și în plus e departamentul în care Universitatea Cluj a și stat cel mai bine sezonul trecut. Până la urmă, Dican și Telcean, titularii din sezonul trecut, încă sunt în lot, fundașii centrali. Carol Taub, care a jucat în banda stângă toate partidele și care nu e neapărat preferatul suporterilor Universității, știm foarte bine, dar e în continuare în lot. Ilieș, care a jucat fundaș dreapta în ultima perioadă, deci practic linia de fund care era din sezonul trecut a fost dublată cu o nouă linie de fund. Ceea ce până la urmă nu mi se pare un lucru rău, concurența nu poate decât să îi motiveze pe toți să dea cele mai bune prestații în teren. Plus că la evoluția din sezonul trecut, Victor Dican bănuiesc că este bătut în cui acolo, adică nu aș vedea cum ar putea fi scos din echipă, având în vedere că a și purtat banderol de capitan. Este un jucător care a devenit foarte apreciat de fanii Universității. Mi se pare că a jucat foarte bine ca și fundaș central, el a fost adus aici ca și mijlocaș defensiv. Rămâne văzut ce decizie va lua Eric Linkar, însă Dican, spre exemplu, vorbind de linia de fund, cred că se va număra printre titularii discutabili ai echipei. Eu mă aștept la o linie de fund totuși cu 3 fundași, cu Dican, Telcean și probabil Gugu, cel care îl va locui pe Lukin până la urmă în formula de start, și mă aștept ca jucătorii care pe hârtie sunt fundași dreapta sau fundași stânga să joace de fapt mai mult aripi. Până la urmă, fotbalul modern, am văzut acum și la Euro, se cam joacă cu 3 fundași și cu jucători de bandă. Exact. Și apropo de bandă, în compartimentul median vedem și aici destul de multe nou veniri. Vedem și câțiva jucători care au rămas din sezonul trecut. Pârvulescu, spre exemplu, lucru care pe mine personal mă bucură, chiar am încredere în acest jucător care mi se pare că dă foarte puțin din calitatea pe care o are el în realitate. Au și venit câțiva jucători interesanți aici. Ultimul dintre ei, Florian Haita, venit de la Farul Constanța, viitorul Constanța, de la Academia Gheorghe Hagi. Un jucător cu oarecare experiență și în Liga a doua și cu 8 meciuri în prima ligă. Mi se pare că deja Linkar are câteva opțiuni aici.
Nu știu ce se va întâmpla cu Novak și cu Filip dacă vor rămâne, însă și cu siguranță ne vom aștepta să mai vină jucătorii. Da, cu siguranță, și un alt transfer interesant, zic eu, care la prima vedere îi bucură pe fani, cel al lui Andrei Bleșdea, jucător venit de la Dinamo. Până la urmă știm bine legătura dintre fanii Universității și fanii lui Dinamo. Chiar am observat reacțiile la acest transfer în primele zile după anunțarea lui, au fost foarte pozitive, tocmai din prisma acestei legături și până la urmă un jucător care vine din Liga 1. Acum n-a jucat extrem de mult, dar are o experiență mai mare decât colegii lui de care aminteai tu din linia mediană, care probabil vor fi împrumutați, nu știm, rămâne să vedem, și mă gândesc și eu că vor mai veni unii în următoarele săptămâni în linia mediană. În schimb, în linia de atac, nu știu dacă mă aștept să se mai facă multe modificări. Adică sunt veniți 2 goalgetteri din Liga a doua în această vară, a rămas Ribeiro. Practic, titularii în linia de atac, așa la prima vedere, sunt destul de clari. Da, mi se pare o mutare bună să aduci 2 jucători care sunt obișnuiți cu golul, după ce golgheterul echipei în sezonul trecut a avut, dacă nu mă înșel, 5 reușite. E vorba de Golan, enorm de puțin, după ce acum câțiva ani doar Gavra și cu Goga marcaseră împreună vreo 50 ceva de goluri. Sper să vedem împreună în acest sezon Universitatea marcând mai mult și să vedem jucători de atac care ies la rampă, pentru că a lipsit foarte mult Universității astfel de jucători. Personal, și Vale Alexandru și Alberto Voinea mi se par jucători foarte buni la nivelul Ligii a doua, așa că și aici mi se pare că Cluj a mutat bine. Bine, acum putem să vorbim doar statistic și pe ce s-a întâmplat la echipele care au evoluat respectivii jucători în sezoanele precedente. Ce se va întâmpla la Cluj, unde va exista o altă presiune, să nu uităm asta, și o presiune pozitivă datorită revenirii suporterilor în tribune. Această presiune ar putea să se schimbe oarecum pe jucători, să vedem cum vor simți ei asta, pentru că aici este poate un revers al medaliei. Când vine vorba de jucători care au evoluat prea puțin la cluburi cu suporteri, cu tradiție, cum e Universitatea Cluj, poate nu sunt nici atât de obișnuiți cu presiunea. Repet, excluzându-i aici pe cei care au venit de la FCU Craiova. La universitate e dificil. Prea are timpul răbdare cu tine. Cam așa e, dar până la urmă cred că faptul că majoritatea dintre ei au simțit presiunea, e drept, o altă presiune, aceea de a fi până la urmă la câteva secunde de a promova în prima ligă, presiunea rezultatului, cred că asta îi va ajuta să înțeleagă poate mai bine că odată cu obținerea rezultatelor și cu presiunea aceasta pozitivă din tribune, lucrurile pot doar să se dezvolte înspre bine. Acum, cum ai spus și tu, discutăm momentan doar despre cifre pe care le vedem pe hârtie, n-am apucat să vedem încă echipa jucând. Mai avem de așteptat, mai sunt câteva meciuri amicale care până la urmă nu cred că vor spune foarte multe dacă ne uităm la ce adversar va avea Universitatea. Bine, Rincar a și spus că nu mă interesează, inclusiv aici, discuția cu tine, a spus că nu prea interesează meciurile amicale. Da. Exact, deci până la urmă nu vom afla prea multe din meciurile amicale, vom afla când va începe campionatul și după aceea rămâne doar să sperăm că tot ceea ce vedem acum pe hârtie se va transpune în teren și, cum ai spus tu înainte, goalgetterul Universității să n-aibă doar 5 goluri la sfârșitul sezonului, sperăm că va avea 5 goluri după 5 etape, cred că sună mai bine. Exact. Și apropo de cele 5 etape, cred că sunt foarte importante. Dacă ne uităm la configurația clasamentelor finale din ultimii ani, vom vedea că echipele care au început foarte bine campionatul și au mers așa ca din pușcă, cum se spune în limbajul fotbalistic, așa mai nealcoș, au și promovat. Ultimul exemplu, Universitatea Craiova, FCU Craiova, în sezonul trecut, care după 5-6 etape era deja cocoțată în vârful clasamentului și echipe ca și Petrolul și Cluj încă nu știau pe ce lume sunt. Și dacă ne uităm în spate, vom vedea Hermannstad, Sef și UTA Arad, care tot așa au dominat campionatul după ce au început foarte bine. Deci, 5 etape cred că sunt, primele 5 etape cred că sunt foarte importante.
să vedem cu cine vom și evolua. Campionatul, să spunem și asta, campionatul este programat să înceapă, conform declarațiilor oficiale, în 31 iulie, dacă nu mai apare ceva până atunci. Să mai spunem și alt lucru, că Universitatea Cluj nu va evolua pe Cluj Arena, cred că până la începutul lunii octombrie, la cum estimez, pentru că urmează festivalul Untold, nu? După cum bine se știe, pe Cluj Arena, care se va desfășura la început de septembrie. Deci luna august va fi ocupată cu pregătirile pe stadion, iar apoi gazonul are nevoie, mai ales într-o perioadă de toamnă, de o refacere de 3 săptămâni. Iarăși un factor care va putea cântări. Da, uite, e un aspect la care nu știu cât s-au gândit înainte și care contează extrem de mult. Acum discuțiile despre utilitatea organizării festivalului Untold pe Cluj Arena sunt de ani de zile. Până la urmă, nu cred că avem noi timp acum să redeschidem subiectul, dar sunt convins că vor exista noi discuții, vor exista noi idei de mutarea festivalului, de mers înainte cu câțiva ani de ce s-a construit stadionul unde s-a construit, de ce nu s-a construit în altă parte, de ce festivalul în centru, până la urmă, oricum am învârtit eu, nu e bine. Ceva nu e bine. Undeva, oricum e relevant că universitatea are nevoie de o locație bună în care să joace și un gazon bun acum, as soon as possible. Deci în 3 săptămâni, 4 săptămâni, Cluj are nevoie de un stadion bun. Care e acela? Cu siguranță că are nevoie. Acum rămâne să vedem, nu știu, pe Clujana, Parcul Babeș, în nou stadion din Florești. Viitorul Florești Arena. Plin de baze sportive, județul Cluj, urmează și noul Dej Arena, unde va juca noua colegă de serie a universității, Unirea Dej. Da, acum lăsând gluma la o parte, nu e o situație deloc plăcută și din păcate U a fost obișnuită în ultimii ani cu deplasările acestea pentru meciurile de acasă. Nu e un lucru deloc pozitiv pentru universitatea și eu personal sper ca pe viitor să se găsească totuși alte soluții, pentru că universitatea, cum spui tu, are nevoie de un stadion bun, de un gazon bun, unde suporterii să fie alături. Da, a fost frumos să jucăm la Media și a fost frumos la Alba Iulia, dar nu e Cluj. Și Cluj Arena e un stadion construit în centrul Clujului pentru echipa de fotbal, pentru atleți și așa mai departe. Și nu e folosit întotdeauna ca atare. Sau poate cei care administrează acest stadion nu reușesc să găsească soluția de a împăca și festivalul Untold și meciurile de fotbal. Poate ar fi o idee bună să se mai uite spre alte țări unde vineri seara, de exemplu, e concert Metallica și duminică se joacă un meci de fotbal. Se poate. Total de acord și până la urmă, cum ai spus tu mai devreme, o discuție, vorba aceea, interminabilă. Acum mingea e în terenul conducerii universității, care e cam obligată să găsească un teren foarte bun pentru băieții lui Eric Brincar, pentru că ar fi mare păcat să rateze startul acesta de sezon din cauza că nu a avut aportul publicului în primul rând, adică e nevoie să găsești un stadion apropiere, de aceea mă gândesc la varianta Dej, având în vedere că acolo se fac lucrări de cosmetizare pentru revenirea Unirii în eșalonul secund. Cred că e cea mai la îndemână dacă ar exista o înțelegere cu autoritățile locale din Dej, o distanță care poate fi parcursă în 50 de minute, 45 de minute, bine, 2 ore jumate vineri după masa, dar nu va fi cazul. Nu știu care este starea gazonului acolo, dar cred că ar fi cea mai îndemână variantă pentru universitatea. Vom vedea ce anunț vor face conducătorii universității, care sunt sigur că studiază cu atenție și îngrijorare această problemă. Cu siguranță. Îi așteptăm să ne anunțe în spiritul transparenței de care vorbeam și înainte, cum se va desfășura în începutul campionatului și până atunci ne rămâne decât să așteptăm și să vedem nu doar ce face universitatea, ci și celelalte echipe din serie, pentru că până la urmă universitatea va lupta pentru promovare împotriva unor adversari pe care la ora actuală nu prea îi cunoaște.
mai nimeni. Nu știm exact cine vor fi principalele contracandidate. Ok, Hermannstadt pare la ora actuală o candidată foarte serioasă, dar celelalte echipe cu care ne-am obișnuit, să zicem așa, să fie în fruntea ligii secunde, cam se clatină momentan sau încă nu s-au hotărât în ce direcție vor să meargă. Da, încă nu e sigur nici dreptul de promovare unora dintre ele. În cazul Stelei, în cazul echipei armate, cel mai probabil răspunsul e nu. Nu cred că nu va avea drept de promovare. Și cum ziceam și mai devreme, nu știm ce se întâmplă la Astra sau la Hermannstadt. Putem să le vedem pe cele două echipe luptându-se la promovare sau putem să le vedem sucombând până la finalul anului din cauza presiunii financiare. La Iași există o alocare foarte mare din partea primăriei, dar există și niște datorii acolo. Petrolul a ales o variantă, mi se pare pentru banca tehnică, mai degrabă o variantă de avarie, mai ales după plecarea personalului Nae Constantin, după plecarea sponsorului oficial. La Universitatea lucrurile arată bine, adică în momentul acesta apare o echipă organizată și care își merită statutul de favorită. Trebuie să și le respecte. Dar vom mai povesti despre asta ca să nu ne plictisim prea mult ascultătorii. Exact, cum bine zici, mai este vreme până la 31 iulie, practic încă o lună. Dar lăsând Liga 2 la o parte, hai să discutăm puțin și despre fotbalul adevărat, pe care avem ocazia să-l vedem de câteva săptămâni la televizor, unii chiar și pe stadion. Mă refer aici la Euro 2020, care se ține în 2021. Mulți ascultători sunt convins că au avut favorite care deja au părăsit competiția, mă număr și eu printre ei. Germania și-a luat adio de la Euro și de la Joachim Löw. Tu, Alin, ai avut șansa de a vedea poate cel mai interesant meci pe hârtie din ultimii ani. Campioana mondială împotriva campioanei europene. Până la urmă, acum amândouă își fac bagajele. Exact. Da, a fost o experiență foarte faină să văd Euro și din postura de spectator. Noi am mai fost acreditați la Euro 2008, la penultima prezență a României. Eram la ziua de Cluj atunci, împreună cu colegul Mihai Moga, am fost noi trei la Euro 2008. O experiență despre care o să povestim într-unul dintre episoadele viitoare. Organizarea excelentă la Budapesta, 60 și ceva de mii de oameni în tribune. Accesul s-a făcut doar pe bază de certificat de vaccinare sau test PCR. N-a purtat nimeni mască, deși era obligatorie, așa că m-am simțit ca în perioada dinaintea pandemiei. Se vindea bere cu alcool la niște prețuri absolut acceptabile. Fapt care a contribuit serios la delirul din peluza portugheză unde am prins biletele. Un meci care arăta foarte bine pe hârtie, n-a fost la fel de spectaculos, dar foarte tacticizat. Și am văzut echipele Portugaliei și echipa Portugaliei și echipa Franței în felul în care se așează în teren jucătorii, mișcarea jucătorilor e ceva incredibil. Nivelul la care au ajuns anumiți fotbaliști, nu mă refer neapărat la Cristiano Ronaldo, mă refer la un Benzema care are o anumită vârstă și joacă extraordinar, mă refer la Pogba, mă refer la neobositul Kanté, adică pe care am văzut sucombând și ei câteva zile mai târziu în Bucharest, la Budapest, în fața Elveției. Ca să nu mai lungim, cred că o altă mare surpriză a fost Ucraina, care l-a răzbunat pe Florin Prunea cu un gol în minutul 120. Florin Prunea va face tricou cu atacantul lui Dniepră, cel care a marcat pentru ucraineni în ultimul minut al prelungirilor, ceea ce dă Angliei un culoar excelent până în semifinală, nu? Cred că Anglia, alături de Italia, rămân mare favorit în momentul de față. Eu, acum că Germania a părăsit competiția, absolut meritat, hai să fim serios, Germania a jucat jumătate de oră fotbal împotriva Portugaliei și cam atât. Evident. În rest, parcă era Universitatea Cluj de la finalul sezonului trecut, tot alb-negru. Da, și echipamentul chiar am purtat un tricou al Universității la meciul dintre Portugalia și Franța și primele întrebări pe care le-am primit au fost tocmai acestea, dacă sunt suporteri la Germania.
cum spuneai tu, Anglia și Italia, clar, par favorite. Eu personal țin cu Danemarca. Un joc surprinzător de bun, mai ales după aproape tragedia din prima partidă cu Christian Eriksen. Până la urmă totul s-a încheiat cu bine și, nu știu, mi-aduce cumva aminte de Danemarca din 92, atunci când s-au adunat de pe plajă, acum s-au adunat psihic jucătorii. Nu știu cum, nu pot să-mi imaginez nici acum cum au reușit după acel episod, dar au început să joace fotbal foarte frumos și au și rezultate. Au un meci oarecum lejer, după care vine adevăratul test, dacă va fi împotriva favoritei din celălalt meci. Până la urmă, cred că e greu să vorbim de favorite. Dar așa, Anglia-Italia nu sună rău, cum spui tu, într-o finală, mai ales Italia care e o altă Italia față de cea pe care o cunoaștem toți. E o Italia care nu mai blochează careul și aruncă mingile spre Schillaci, Viali, Inzaghi, indiferent care ar fi Vieri, atacantul din față, ci o Italia care chiar combină, care chiar creează faze frumoase, o Italia care n-a mai pierdut de... Cred că nici italienii nu mai țin minte când au pierdut ultimul meci. Din 2018, în octombrie 2018. Da, și-a primit un singur gol de atunci, în ultimele partide pe care le-a câștigat. În fine, interesant Euro și așa tot am stat și m-am gândit până la urmă ce legătură găsim între Euro și Cluj în afară de prezența ta la meci și am găsit-o. Greu, dar am găsit-o. Cu siguranță iubitorii universității își mai aduc aminte de atacantul Denzel Gravenberch, care a jucat la U. E bine, poate nu mulți știu, dar fratele lui a făcut parte din lotul Olandei, chiar a jucat. Un jucător tânăr, Ryan Gravenberch. Unul dintre cei mai tineri debutanți. Da, unul dintre cei mai tineri debutanți, nu doar la Olanda, ci și la Euro în general și poate peste ani, cine știe, va fi unul dintre viitorii Robben, Schneider și așa mai departe. Da. Îl salutăm pe Denzel Gravenberch dacă cumva ne ascultă, dacă nu o să-i trimitem un link să ne asculte. Și cu această atmosferă așa mai festivă ne luăm rămas bun de la un nou episod din 100% U. Sper că nu v-am plictisit foarte tare, ne-am lungit puțin mai mult decât ne-am dorit, dar atunci când vine vorba de subiectele de discuție, nu se termină. Vă urez să vă meargă cât mai bine. Numai bine. Haide-o!